Violez pe de rece, din greu răsuflând. Cu umbre ciudate pe chipul său blând, stăfrând, de oboseală bătrânul creștin, dorind să mai guste un strop de alin. O clipă îi aleargă privirea înapoi, cu frunzele smulse din arborii goi, și vede prin ceață, pe culm de căruți, atâtea icoane din anii trecuți. O viață de zbucium, de mari suferinți, și totuși de multe și dragi biruinți. Dar crucea, o clipă lăsată acum adesea, prea grea îi păruse pe drum. O viață întreagă să porți pe grumaz atâtea baciocuri și atâta necaz. Betanii puține, dar spinind de ajuns. O clipă creștinul se simte pătruns. O clipă în suflet străbat îndoieli. Gândește-te bine, dar dacă te înșeli, ce-i viața, ce-i lumea, un larg labirint, urechea te înșală și ochii te mint. Să înduri pentru lume când lumea nu vrea, vai, viața-i prea veche și crucea-i prea grea. Și astfel, cu număr de cruce proptit, bătrânul se lasă de somn piruit. Și iată, în somnul de trudă și amar lumini și imagini în suflet răsar, el vede cum îngeri pe un vârf de copac îl cheamă pe nume și semne-i fac. Creștinul tresare, se uită mirat și îndată pornește sub cruce plecat. Pe drumul de munte el urcă din nou și vântul i-aduce din culmi un ecou. Dar crucea apasă mai mult, tot mai mult, în piept de năvală un negru tumult. Prea grea mi-e povara acum la sfârșit și drumul îngust e și prea povârnit. Zadarnic mă lupt, mă îndemn, mă grăbesc, căci cerul mereu mai departe îl săresc. Se leagă în pașii, avântul e frânt, bătrânul creștin e căzut la pământ. Mi-e peste putință, aici rămân și zace în țărână sărmanul. Ehei, măi creștine, se aude un glas, prea mare-i povara, prea mult ai de tras. Ia barda aceasta, din milă te îndemn, și taie din lemn, nu fi fără minte. Aceasta-i o cruce ce nu poți s-o duci, căci ea-i cea mai lungă și grea dintre cruci. Creștinul ascultă îndemnul străin, apucă unealta ce scapă de chin, lovește în bârnă cu un braț de voinic, din cruce retează un pic, încă un pic, o pune pe umăr, încearcă un pas, lovește cu barda în cea mai rămas, din nou mai încearcă și apoi cu-n fior șoptește, acum mi-e mult mai ușor. Și îndată pornește pe cale voios cu crucea scurtată,
urmând pe Hristos. Pe drum se întâlnește cu cete de frați și lasă în urmă sub cruce plecați. Și astfel, de grabă zorind pe poteci, ajunge la poarta cetății de veci. Ce ziduri de iaspis, topaz și acin, ce porți clipitoare de alb mărgărind, ce nori de stindarde, ce scări, ce făclii, armate de îngeri cu lănci aurii, dar vai, de la el până la porți e un șanț pe care nu-i punte nici bârnă, nici lanț. Și strigă bătrânul de taină pătruns, dar nimeni nu-l vede să-i dea un răspuns. Și strigă bătrânul pierdut și livit, nu-i nimeni la poartă, nu-i nimeni pe zid. Deodată, din vale, cu ochi sclipitori, cu crucea pe umăr vin frați și surori. Ei vin cu nădejde, o vorbă nu spun, ci repede crucea ca punte și-o pun. Ei trec peste punte, pe poartă pătrund, iar crucea în urmă se pierde în afund. Bătrânul ia crucea cu al dorului val și încearcă să o pună și el de pe mal. Dar crucea-i scurtată, au toate un rost, ce bine ar ajunge de-ar fi cum a fost. Creștinii trec șanțul și intră pe porți, ce bine e crucea întreagă s-o porți. Ce cântec, ce chioți se aude în Eden, ce largi mulțumiri într-un dulce refren, ce zboruri de îngeri, ce slăvi de lumini, ce largi curcubeie de aur și crin. Creștinul de afară deja le răpus cu greu peste șanț lemnul crucii și-a pus și încearcă să treacă un pas, încă un pas. O, cât e de-aproape al Domnului clas, un pas, încă unul, ah, pragul-i deschis. Dar crucea deodată se pierde în abis și cade bătrânul în golul temut. Răsplata-i pierdută și sceptru-i căsut. Dar iată ce taină el, nu știe cum, pe lespia de ea rece la margini de drum. Acolo, cu număr de cruce proptit, creștinul acum din somn s-a trezit. Dormise o clipă și visul ciudat un somn și o lumină din ceruri i-a dat. Bătrânul se scoală și simte în piept o flacără nouă și un dor înțelept. Cu grabă, pe umăr povara luând, privește înainte cu chipul său blând și crucea îi pare aripă spre țări. Ah, crucea-i întreagă și fără scurtări. Acum el va spune oricui către rai, din crucea credinței nimic, nimic să nu tai. Cu crucea întreagă Iisus către noi veni de la Tatăl cu sânge și voi. Și acum el din lume ne așteaptă la fel, cu crucea întreagă să mergem spre el. Amin.